Bă, ești nebun. Aici suntem în munte. Sunt pe video. Aici uite că, uite o râpă acolo, gaură mâncată și în munte, în dreapta. În dreapta tu, vede. Auzi, iar. Astea-s cheile bicazului, mă, cred. Aha, păi nu, că și zicea cheile bicazului. Da, astea sunt cheile bicazului. Ia uite și piatra asta albă, pe unde treci prin ea. Foarte tare, frate. Tu vezi, se înfundă drumul, mă? Chiar am pus-o. Ia uite și asta în față. Zici că e un burghiu. Pârțaca, că te distrează. Ce, Ioane, burghiu? Eu nu vezi să nu registrez un accident, dracu. Ia uite, bă, ce ziceam, fratele meu. Cheile pe cazului hășmaș, da, natura trebuie respectată, ia uite. Cred că sunt cele mai frumoase chei din și un bolovan aici, uite în față, tot pe versantul ăla cel mai mare, e o cruce în sus. Da, mă, văd. Filmează tu de cruce. Cine s-a urcat, mă? Nu văd cruce. A, acolo sus, dar n-am cum să dau zoom în mers. Da. Ia uite asta. Ce tare! Speculabil! Ce valea prafă vrei, mă, nu? Pietrișica. Păi. Și cheile turzii sunt frumoase, dar totuși nu se compare cu astea. Noi vrem să plecăm în afară, Să-mi bag pula, noi mergem în Austria și ea nemții și toți vin la pe aici, la pensiuni din astea cu mâncare oferită și cu, bă, nu? Intru pentru privezi și pentru mâncare și noi plecăm în Austria să... Păi n-ai observat că în ultimul timp... Să mănânci sandwich cu șuncă în Austria. Lumea nu știe ce e în țară, dar s-a dus să vadă Parisul. Da. Bine, că merge să te duci și afară și la alea. Băi, Ioane, de acolo când ajungi în Barcelona și ui, frate, bel, frate. Da, așa ca să vezi peisaje și alea aici, să vezi și aici de... Să vezi delta, să vezi, sunt multe de văzut. Poate la vară mergem și noi în delta, să vedem. Deci ți-e frică cu barca, Uite ce serpentine. faci? Aoleu, da? Când vei cu cineva și vrei să-i arăți peisaj grasul, mă uiți spre lacul roșu. Nu? Deci eu când am făcut chestia asta, am făcut-o înainte de Revoluție. O, cu tata. Ei! Ia uite, mă. Băga mi-aș pula, te lovești cu vaca. Am fost la Suceava și de acolo ne-am întors așa, Pudna, Vatra Dornei, Bicaz. Uite mă, ce face de mașină. Băi, ești nebun. Se întoarce doar la vacă și lovește mașina. Ce faci, Ioane? Vezi că dai marșarier. Ai asigurare de vacă, mă? Nu. Să-mi fac pula, dă-te mă la o parte, că e întreținerea. Părțaca! Să-mi fac pula, ai asigurare de vacă, mă? Bă, omule, nu ești sănătos! Și că-i închide ceaul! Poate să te fac în mașină. Hai mă, dă-i! Nu, că nu intră, mă. Câinele, mă. Ia-l! Ai filmat toată chestia asta? Da. La sinelul zic, băi, omule, tu nu ești sănătos! Băi, omule! Dar chiar că intră ăsta pe ogândă o vacă din aia, cine îți dă bani? Casco. Casco. Ce te m-a lovit vaca, nu? Ia vezi, mă, le mai prins pe aia jos, acolo? Nu mai văd, că mi-a închis Dar ce năruceau. viteză la coborâre, tu uitați ce mușcă în față, da? Ia uite și pasaj. E tunel, bă, nu-i pasaj. Tunel, ok. E munte. Se vede luminița, Tudore? Da. De la capăt? Unde te-am adus, puiule? Unde mai aduci, Ioane? Ia uite, puiule, și vrei să nu venim acum, uite.